Știați că atunci când ajungeți la 80 de ani, anumite lucruri se vor întâmpla indiferent de cât de mult încercați să le preveniți? Această vârstă semnificativă aduce transformări pe care s-ar putea să nu le prevedeți, fie că sunteți sau nu pregătiți pentru ele. În acest videoclip examinăm 5 evenimente care au loc la împlinirea vârstei de 80 de ani. Modificări care vă influențează ființa fizică, starea mentală și chiar viziunea asupra lumii. Acestea sunt schimbări organice, inevitabile, prin care trec numeroși adulți în vârstă, iar înțelegerea lor vă poate ajuta să întâmpinați această nouă etapă cu încredere și echilibre. Continuați să vizionați până la final, deoarece aceste revelații nu numai că luminează ceva urma, dar ar putea schimba și modul în care percepeți îmbătrânirea și prosperitatea după 80 de ani. Acum, să începem. În primul rând, forța corporală și rezistența diminuează în mod natural. Când trecem de al 8-lea deceniu, este normal să observăm o reducere progresivă, dar evidentă, a forței fizice și a vigorii generale. Această modificare influențează modul în care ne deplasăm, câtă mișcare putem face confortabil și chiar cât de repede ne revenim după activitate. Nu este vorba doar despre oboseală mai rapidă. Este un aspect inerent al îmbătrânirii care transformă compoziția musculară, rezistența osoasă și sănătatea inimii. Gândiți-vă la John, un fost educator în vârstă de 82 de ani din Ohio. John anterior se bucura de plimbări lungi și de treburi în curte, dar recent a descoperit că obosește mai repede și are nevoie de pauze suplimentare între sarcini. El clarifică faptul că, deși dorința sa de a rămâne energic persistă, corpul său pur și simplu nu reacționează așa cum o făcea înainte. Această situație este frecventă și reflectă transformările la nivel celular. Pe măsură ce mușchii își pierd o parte din puterea și rezistența lor, deteriorarea musculară sau declinul fibrelor musculare are loc constant în timp, iar până la vârsta de 80 de ani, impactul devine mai evident. Masa osoasă poate, de asemenea, să scadă, crescând riscul de rupturi și restricționând mișcarea. Modificările circulatorii, care includ scăderea performanței cardiace și a circulației sângelui, aduc la senzațiile de oboseală și la recuperarea întârziată după efortul fizic. Aspectul pozitiv este că, deși aceste modificări sunt anticipate, ele nu înseamnă că slăbiciunea fizică este inevitabilă sau permanentă. Participarea la antrenamente regulate, adecvate vârstei, cum ar fi mersul pe jos, întinderea și antrenamentul de rezistență ușoară, poate ajuta la menținerea condiției musculare, îmbunătățirea echilibrului și creșterea nivelului de vigoare. John, de exemplu, a început să integreze exerciții simple sugerate de kinetoterapeutul său, ceea ce l-a ajutat să se simtă mai puternic și mai încrezător în sine în mișcările sale. Este la fel de important să fii atent la semnalele corpului tău și să-ți acorzi suficient timp pentru relaxare și recuperare. Supra-solicitarea poate duce la răni, care se vindecă mai lent pe măsură ce înaintăm în vârstă. Înțelegerea și recunoașterea acestei scăderi inerente, fără iritare sau remușcări, cultivă o atitudine mai pozitivă față de îmbătrânire. În plus, nutriția joacă un rol esențial. Ingerarea
suficientă de proteine, nutrienți precum D și B12 și menținerea hidratării contribuie la bunăstarea musculară și la energie. John și-a modificat obiceiurile alimentare pe baza îndrumărilor medicului său și a detectat îmbunătățiri ale rezistenței sale. Multe persoane în vârstă descoperă că adaptarea tiparelor lor zilnice pentru a se adapta acestor schimbări le permite să își păstreze autonomia și să se bucure pe deplin de existență. A accepta că energia și vitalitatea vor fluctua nu înseamnă a renunța, ci mai degrabă a adopta o nouă abordare a vieții dinamice în cadrul capacităților actuale ale corpului. În timp ce reflectați asupra acestor tranziții fizice, amintiți-vă că obiectivul nu este perfecțiunea, ci dezvoltarea și auto-îngrijirea. A fi atent la indiciile corpului vă ajută să treceți prin anii 80 cu demnitate și vitalitate. În continuare, vom investiga modul în care funcțiile mentale se schimbă pe măsură ce îmbătrânim, influențând memoria și viteza gândirii. Numărul 2. Procesarea mentală încetinește. Intrarea în anii 80 introduce frecvent diferențe observabile în ceea ce privește viteza cu care mintea interpretează datele. Activități care anterior păreau simple pot necesita acum puțin mai mult timp, iar amintirea numelor, datelor sau detaliilor specifice ar putea deveni mai solicitantă. Această decelerare este o componentă normală a îmbătrânirii și nu sugerează automat nicio afecțiune cognitivă gravă. În schimb, ea reflectă adaptarea creierului în timp. Luați Evelyn, o femeie creativă în vârstă de 80 de ani din New Mexic, care a realizat recent că ocazional are nevoie de un moment suplimentar pentru a recupera cuvinte sau a urmări discuții complicate. Evelyn menționează că, deși uneori trece cu vederea detalii minore, încă se bucură să picteze, să citească și să socializeze. Experiența ei demonstrează că încetinirea cognitivă nu elimină plenitudinea vieții, ci necesită o adaptare bună. Studiile arată că, pe măsură ce maturizăm, anumite operațiuni ale creierului, cum ar fi viteza de procesare și memoria pe termen scurt, se diminuează în mod natural. Aceasta implică că este nevoie de mai mult timp pentru a asimila date noi sau alternativ între activități. Modificările arhitecturii creierului, diminuarea fluxului sanguin și modificările căilor neuronale contribuie la aceste rezultate. Cu toate acestea, abilitățile lingvistice și înțelepciunea acumulată rămân frecvent constante sau chiar se îmbunătățesc, reflectând decenii de educație. Acest retard poate provoca uneori supărare sau sentimente de insuficiență, în special atunci când se compară cu tinerețea. Dar înțelegerea acestui lucru ca pe o fază obișnuită îi ajută pe adulții în vârstă să dezvolte toleranță și să găsească noi tactici pentru a rămâne alerți intelectual. Implicarea în activități cerebrale precum jocuri de inteligență, cititul sau dobândirea de noi abilități poate menține sănătatea creierului. Implicarea socială și mișcarea fizică joacă, de asemenea, roluri vitale în menținerea performanței cognitive. Evelyn, de exemplu, s-a înscris la un curs de artă comunitară și la un grup de lectură, care îi activează atât intelectul, cât și legăturile interpersonale. Este la fel de esențial să menținem un stil de viață sănătos.
alimentație echilibrată, odihnă adecvată, controlul tensiunii și evitarea practicilor dăunătoare, precum fumatul sau consumul excesiv de alcool, pentru a proteja creierul de deteriorare accelerată. Prin adoptarea acestei tranziții cognitive organice, seniorii se pot concentra pe activități și legături importante care le îmbogățesc existența fără a fi supra-solicitați pentru a funcționa așa cum puteau odinioară. Dacă încă vizionați acest videoclip și apreciați aceste perspective, vă rugăm să marcați numărul 2 mai jos pentru a indica faptul că sunteți aici. Și dacă nu v-ați abonat încă, vă sfătuiesc să vă abonați și să activați notificările pentru a nu pierde niciun conținut. Încurajarea dumneavoastră ne ajută să continuăm să producem materiale de calitate pentru a vă educa și motiva. Acum, haideți să mergem mai departe. Numărul 3. Rețelele sociale se contractă frecvent. Pe măsură ce ajungem la 80 de ani, este normal să asistăm la o reducere naturală a conexiunilor sociale. Însoțitorii se mută, apar probleme de sănătate și prioritățile în viață se schimbă, determinând multe persoane în vârstă să dedice mai multe ore unui grup mai compact și intim de persoane. Deși acest lucru poate părea o privațiune pentru unii, acesta simbolizează adesea un accent benefic pe relații mai profunde, cu un scop mai mare. Gândiți-vă la Margaret, o rezidentă din Vermont în vârstă de 84 de ani, care anterior participa la întâlniri sociale regulate, cu un grup numeros de prieteni. De-a lungul anilor, a observat că grupul ei s-a strâns încet, dar cei care rămân sunt profund prețuiți. Margaret spune că se simte mai conectată și mai confortabilă dedicându-se timp bun unui număr mic de prieteni apropiați, în loc să se disperseze. Această scădere a legăturilor sociale poate proveni din mai mulți factori. Unele cunoștințe ar putea muri, s-ar putea muta sau s-ar putea confrunta cu propriile probleme de sănătate. În același timp, energia necesară pentru a menține mai multe legături ar putea scădea, făcând mai dificilă participarea la întâlniri mari sau evenimente sociale frecvente. Este esențial să înțelegem că deținerea unui număr mai mic de legături sociale nu indică automat singurătate sau separare. Dacă relațiile care au supraviețuit sunt sincere și încurajatoare, adulții în vârstă preferă adesea discuțiile semnificative, sprijinul emoțional și camaraderia în locul schimburilor superficiale. Grupurile sociale mai compacte pot fi cu adevărat avantajoase pentru seniori prin reducerea anxietății și oferirea unui sentiment mai puternic de incluziune. Atunci când indivizii se concentrează pe câțiva prieteni sau rude de încredere, acest lucru consolidează conexiunile și stabilește o rețea de sprijin mai stabilă. Cu toate acestea, această tranziție poate introduce, de asemenea, emoții de durere sau melancolie, în special atunci când prietenii de viață nu mai sunt prezenți. Este natural să jălim aceste schimbări, apreciind în același timp legăturile care rămân. Tehnologia oferă modalități utile de a rămâne conectați dincolo de apropierea fizică. Apelurile telefonice, conversațiile video și platformele online pot îmbunătăți interacțiunile față în față și pot menține legăturile cu familia îndepărtată. Inițiativele
comunitare și grupurile de hobby-uri concepute pentru seniori. Oferă, de asemenea, oportunități de a întâlni noi cunoștințe cu interese sau principii comune, îmbogățind existența socială, chiar și atunci când fostele prietenii se estompează. Îngrijitorii și membrii familiei îndeplinesc un rol cheie prin promovarea implicării în activități care corespund preferințelor și rezistenței seniorului, garantându-le să rămână implicați social fără să se simtă copăleșiți. Recunoașterea faptului că grupurile sociale evoluează odată cu vârsta poate ajuta seniorii să accepte aceste progrese ca pe un segment natural al călătoriei vieții, mai degrabă decât ca pe un indicator al deteriorării. Adoptarea excelenței în detrimentul sumei în relații hrănește bunăstarea emoțională și satisfacția. În cele din urmă, scopul este de a promova conexiuni care oferă fericire, confort și un sentiment de a fi cu adevărat recunoscut și înțeles. În continuare, vom observa cum capacitățile senzoriale tind să se transforme odată ce ajungem la 80 de ani, influențând experiențele de zi cu zi în moduri subtile, dar semnificative. Numărul 4. Capacitățile senzoriale încep să slăbească. Pe măsură ce trecem de 80 de ani, modificările abilităților senzoriale devin mai evidente și mai importante, influent asupra vieții de zi cu zi. Mulți seniori trec printr-un declin constant al auzului, vederii, gustului și chiar ale mirosului. Aceste mici schimbări pot părea nesemnificative inițial, dar pot afecta comunicarea, siguranța și plăcerile de bază pe care le presupunem adesea că vor fi mereu prezente. Luați-le pe Harold, un fost tâmplar în vârstă de 83 de ani din Pennsylvania. Harold și-a dat seama că discuțiile necesită mai multă concentrare, în special în medii zgomotoase, deoarece auzul său nu este la fel de acut ca înainte. De asemenea, a constatat că citirea textelor mici este mai dificilă, iar mesele nu au un gust la fel de bogat ca înainte. Aceste transformări demonstrează reducerile senzoriale comune cu care se confruntă mulți adulți în vârstă. Deficiența de auz la seniori începe frecvent cu dificultăți în detectarea zgomotelor de înaltă frecvență sau în a ține pasul cu conversațiile în locuri aglomerate. Acest lucru poate provoca sentimente de exasperare, dezangajare socială sau neînțelegeri de comunicare. Nu este neobișnuit ca adulții în vârstă să solicite repetiții sau să mărească volumul la televizoare și radiouri. Alterările vederii includ o capacitate redusă de a vedea în lumină slabă, dificultăți în diferențierea culorilor și dificultăți de concentrare asupra obiectelor din apropiere, necesitând frecvent ochelari de citit sau alte ajutoare. Afecțiunile oculare asociate cu vârsta, cum ar fi cataracta sau degenerescența maculară, pot contribui, de asemenea, la pierderea vederii. Gustul și mirosul scad adesea împreună, afectând foamea și nutriția. Mâncarea poate părea fadă sau mai puțin tentantă, determinând unii seniori să consume mai puțin sau să se bazeze pe sare și zahăr pentru a intensifica gustul, ceea ce poate avea repercusiuni asupra sănătății. În ciuda acestor obstacole, există modalități de a ajusta și îmbunătăți calitatea vieții. Aparatele auditive, controalele oftalmologice de rutină și iluminarea adecvată pot face o diferență substanțială. Menținerea unei
diete nutritive și consultarea profesioniștilor din domeniul sănătății. Pot aborda problemele legate de gust și miros. Seniorii ar putea constata, de asemenea, că clarificarea schimbărilor senzoriale pentru cei dragi promovează răbdarea și înțelegerea în timpul discuțiilor și a angajamentelor sociale. Este vital să identificăm aceste schimbări senzoriale nu ca simptome ale unei deteriorări inevitabile, ci ca proceduri normale de îmbătrânire care necesită adaptări, adoptarea instrumentelor de asistență și a modificărilor stilului de viață permite seniorilor să mențină autonomia și să aprecieze experiențele semnificative. Tehnologia continuă să avanseze, oferind instrumente inovatoare pentru a compensa pierderea senzorială. De la dispozitive auditive îmbunătățite la cititoare de ecran și telefoane amplificate, investigarea acestor opțiuni poate să le ofere seniorilor puterea de a rămâne conectați și implicați. Recunoașterea și abordarea schimbărilor senzoriale ajută seniorii să continue să se implice pe deplin în momentele vieții, menținând atât siguranța, cât și plăcerea. În continuare, vom examina tranziția în concentrare către momente semnificative și autoevaluarea care însoțește adesea viața. După 80 de ani, să continuăm să avansăm. Dacă încă vizionați acest videoclip și considerați că aceste puncte de vedere sunt valoroase, vă rugăm să comentați numărul 4 mai jos pentru a arăta că sunteți aici. Și dacă nu v-ați abonat încă, vă sugerez să vă abonați și să activați notificările pentru a nu rata niciun conținut. Sprijinul dumneavoastră ne ajută să continuăm să generăm materiale bune pentru a vă educa și a vă încuraja. Numărul 5. Un accent intensificat pe momente semnificative și autocontemplare. Atingerea vârstei de 80 de ani introduce adesea o schimbare semnificativă de perspectivă, în care plăcerile simple ale vieții devin centrale, iar autoreflexia se transformă într-un obicei obișnuit. Seniorii se trezesc adesea apreciind lucrurile mici, un zor senin, o discuție sinceră sau frumusețea naturii, în moduri în care probabil nu o făceau înainte. Această concentrare sporită asupra momentelor semnificative nu înseamnă a te grăbi prin viață, ci a te bucura pe deplin de ea. Gândiți-vă la Robert, un fost educator în vârstă de 82 de ani, din Ohio. Își petrece diminețile reflectând asupra anilor trecuți și prețuiește timpul petrecut cu familia și prietenii dragi mai mult ca niciodată. Robert observă că nu mai urmărește realizări și nu se mai îngrijorează de preocupări mărunte. În schimb, caută liniște, conexiune și semnificație în întâlnirile zilnice. Povestirea sa arată cum autoreflexia poate îmbunătăți anii de viață cuiva cu perspectivă și satisfacție. Pe măsură ce indivizii îmbătrânesc, există frecvent o tendință naturală de a pri în interior și a evalua moștenirea pe care vor să o lase. Aceasta poate include reînvierea fostelor entuziasme, împărtășirea învățăturilor de viață sau pur și simplu găsirea unei încheieri cu trecutul. Pentru mulți, este o ocazie de a îmbrățișa recunoștința și iertarea, ceea ce promovează recuperarea emoțională și echilibrul. Cercetările indică faptul că participarea la practici reflexive poate îmbunătăți sănătatea mentală prin reducerea stresului și încurajarea unei atitudini pozitive. Activități precum ținerea unui jurnal,
Meditația sau dialogurile profunde îi îndeamnă pe senior să își gestioneze sentimentele și să rămână agili din punct de vedere mental. Această conștientizare sporită afectează și modul în care seniorii evaluează relațiile. Aceștia tind să investească mai mult în conexiuni autentice, decât să mențină o rețea socială largă. Calitatea relațiilor depășește cantitatea, rezultând legături mai puternice și o relație mai robună, structură de sprijin principală. Seniorii care cultivă această mentalitate raportează adesea o mai mare mulțumire în viață și o adaptabilitate mai mare atunci când se confruntă cu provocări. Ei învață să accepte schimbările cu demnitate și să se concentreze asupra a ceea ce contează cu adevărat. Familiile și îngrijitorii pot sprijini această călătorie prin încurajarea comunicării deschise, schimbul de povești și crearea de oportunități pentru reflecție. Este important să ascultăm fără judecată și să respectăm înțelepciunea care însoțește vârsta. În timp ce îmbătrânirea introduce inevitabil schimbări fizice și cognitive, trecerea către semnificație și autocunoaștere oferă o fază bogată și plină de satisfacții a vieții. Este o reamintire a faptului că dezvoltarea nu se oprește odată cu vârsta, ea evoluează în ceva și mai semnificativ. Adoptarea acestei etape permite seniorilor să trăiască autentic și să lase moștenire o moștenire de afecțiune și înțelegere pentru generațiile viitoare.